Știai că o femeie pe nume Dalia, cunoscută ca Văduva Neagră, și-a încheiat seria de căsătorii mortale cu o încercare nereușită de a-și asasina cel de-al cincilea soț pe nume Dexter? Dexter era un savant foarte bogat, cu o avere estimată la 2 miliarde de dolari. Dalia, intrând pe Dark Web, să angajeze un asasin plătit. Din nefericire pentru ea și din fericire pentru Dexter și pentru alți bărbați, asasinul cu care urma să se întâlnească era un polițist sub acoperire, acesta întâlnindu-se cu Dalia și filmând-o cu camera ascunsă. Acestea ei s-au dat o dată și o oră fixă în care să fie plecată de acasă, Dalia respectând instrucțiunile. În ziua respectivă s-a întors acasă și era exact scenariul pe care l-aștepta, polițiștii dându-i vestea că soțul ei a fost asasinat, invitând-o la secții pentru a-i se lua declarații, dacă soțul acesteia avea dușmani. Mai apoi, Dexter intrând în camera în care Dalia era interogată, uitându-se amândoi la înregistrarea cu camera ascunsă, femeia a primit închisoare pe viață. Tu ce părere ai?